pentru retardații care au permis de conducere și conduc în Galați. La ultimul leu, când plecați de la Casa Roșie sau veniți dinspre Țiglina 1 și vă încadrați pe banda din mijloc, aveți obligația să mergeți înainte către Micro 19, către Spitalul Județean. Nu trebuie să aveți prioritate în a vira la stânga către Țiglina 1, iarăși, sau Ivas, pe benzile care preselectează direcția de mers. Retardatul ăsta cu număr București 465 GDR consideră că dreptul lui de a vira la stânga era prioritar față de mine. Îi transmit acestui retardat că banda pe care se situa era obligatorie să circule înainte, nu să facă stânga. Așadar, pune mâna pe carte, ia codul rutier, citește că atunci când schimbi banda de mers, trebuie să acorzi prioritate celor aflați pe banda pe care urmează tu să intri. Nu ai prioritate crezând că tu, dacă te afli în sensul giratoriu, dar această zonă, ultimul leu, nu este sens giratoriu, este intersecție normală. Este giratorie, că așa e concepută. Dar nu înseamnă că are principii de sens giratoriu. 1 la mână. 2. Când treci de pe o bandă pe alta, chiar și în sensul giratoriu, ai grijă să te asiguri că pe acea bandă nu se află un alt autovehicul pe care căruia să-i încurci circulația, fiindcă risci să rămâi fără permis. Așadar, băgați bine de seamă, uitați-vă pe marcajele de pe benzile de circulație și după aceea claxonați sau înjurați pe ceilalți șoferi. Și mă, retardatule, făcut morții în mate.